Lumina de Paște. Cine o aprinde cu adevărat? În fiecare an de Paște, la Ierusalim, în mormânt, apare o lumină care aprinde credința a mii de oameni. Dar există un detaliu care ridică semne de întrebare. Momentul exact în care se aprinde nu este văzut de nimeni. Este cu adevărat o minune sau o aprinde cineva? Hai să descoperim realitatea în două capitole, cum se aprinde lumina, pas cu pas. Apoi dovezile, ce există și ce nu. Capitolul 1. Cum se aprinde lumina. Totul începe în Sâmbăta Mare, la Ierusalim, în interiorul Bisericii Sfântului Mormânt. Mii de oameni așteaptă, în liniște sau în tensiune, momentul în care ar trebui să apară lumina. În centrul bisericii se află mormântul. Acolo intră patriarhul singur. Înainte de a intra, este verificat tradițional, nu are voie să aibă asupra lui nicio sursă de foc. Ușile se închid. Din acel moment, nimeni nu mai vede ce se întâmplă în interior. Trec câteva minute, nu există cameră care să arate clar momentul aprinderii. Nu există martori direcți din interior, doar liniște și așteptare. Apoi, ușile se deschid. Patriarhul iese cu lumânările aprinse. Asta este scena pe care o vede toată lumea în fiecare an. Dar există o parte care nu se vede. Momentul exact în care lumina apare rămâne ascuns. Și aici începe întrebarea reală. Dacă nimeni nu vede ce se întâmplă în interior, atunci pe ce se bazează ideea că este o minune? În capitolul următor, mergem direct la dovezi. Ce există cu adevărat, ce lipsește și dacă această lumină este într-adevăr ceva inexplicabil. Capitolul 2. Există dovezi că e minune sau e aprinsă de om? Întrebarea nu e nouă. De sute de ani, oamenii încearcă să afle ce se întâmplă de fapt în interior. Pe de o parte, există poziția oficială a Bisericii Ortodoxe. Pentru credincioși, lumina este un miracol care se repetă în fiecare an. Faptul că patriarhul este verificat înainte de a intra și că nu există o sursă vizibilă de foc este considerat un argument în favoarea caracterului supranatural. Există și mărturii ale unor participanți care spun că, în primele minute, flacăra nu arde, că poate fi atinsă fără să provoace durere. Aceste afirmații apar frecvent, dar nu pot fi verificate în mod controlat, în condiții științifice. Pe de altă parte, există și sceptici, și argumentele lor sunt directe. În primul rând, nu există dovezi filmate din interiorul mormântului. Momentul aprinderii nu este documentat independent. Totul se bazează pe ceea ce spune persoana care iese cu lumina. În al doilea rând, au existat de-a lungul timpului declarații controversate. Unii clerici, în interviuri sau relatări indirecte, au sugerat că ritualul ar putea implica metode naturale de aprindere a focului. Nu există însă o confirmare oficială clară în acest sens. Mai există și explicații tehnice posibile. De exemplu, utilizarea unor substanțe care se pot aprinde fără flacără directă sau ascunderea unei surse de foc foarte mici. Astfel de metode există și sunt cunoscute, dar nu există dovezi concrete că sunt folosite acolo. Cei care cred nu au o dovadă vizuală clară din interior. Cei care contestă nu pot arăta exact cum este aprinsă lumina în mod concret în acel loc. Totul se învârte în jurul aceluiași punct, momentul care nu este văzut de nimeni și poate tocmai asta menține misterul viu. Concluzie? Lumina de Paște de la Ierusalim rămâne unul dintre cele mai controversate ritualuri din lume. Pe de o parte, este un simbol puternic al credinței, trăit intens de milioane de oameni. Pe de altă parte, este un eveniment în care momentul esențial nu poate fi verificat. Nu există o dovadă clară că este o minune, dar nici o dovadă clară că este o simplă aprindere făcută de om. Așa că întrebarea rămâne deschisă. Tu ce crezi? Este un miracol real sau doar un ritual bine păstrat? Lasă-ți părerea ta în comentariu. Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like!
Abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.